Bine v-am regăsit la un nou episod din Ești un mare fan al fotbalului. Astăzi vă vom pune 10 întrebări din lumea fotbalului. Aveți 10 secunde pentru a răspunde și nu uitați să ne scrieți în comentarii câte răspunsuri corecte ați dat. Prima întrebare. Generația de aur a României este considerată echipa din anul? A. 1998, B. 1986, C. 1994, D. 2000. Răspunsul corect este C. Echipa condusă de Hagi, Popescu și restul de superfotbaliști români au reușit performanțe mari la Campionatul Mondial din America în anul 1994. Inter Milano a câștigat finala UEFA Champions League din anul 2010 împotriva A. Bayern München, B. Manchester United, C. Barcelona sau D. Real Madrid. Răspunsul corect A. Bayern München. Inter s-a impus în fața bavarezilor cu scorul de 2-0 prin golurile lui Diego Milito. Mbappé este cel mai bun tânăr jucător din prezent, acesta evoluează pentru PSG, o echipă foarte bogată care îi plătește anual un salariu de A. 30 de milioane, B. 20 de milioane, C. 26,5 milioane sau D. 17,5 milioane. Răspunsul corect, 17,5 milioane de euro. Un salariu care probabil va crește mult mai mult în viitorul apropiat. Messi este jucătorul care a înscris cele mai multe goluri din istorie în sezonul A. 2011, B. 2012, C. 2009 sau D. 2015. Răspunsul corect, 2012. În acest an, Messi a punctat de 91 de ori, record aproape imposibil de bătut, de aceea a primit în acel an și balonul de aur. Care din acești jucători nu a trecut pe la echipa Southampton? A. Virgil van Dijk, B. Gareth Bale, C. Milinkovic-Savic sau D. Dusan Tadic. Răspunsul corect este C. Savic. Jucătorul sârb a trecut în toată cariera sa doar la 3 cluburi, acestea fiind Vojvodina, Genk și Lazio. Câte campionate mondiale a câștigat echipa de fotbal a Angliei? A. 2, B. 0, C. 3 sau D. 1. Răspunsul corect D. 1. Anglia a câștigat doar un campionat mondial în anul 1966. Cine este ultimul român care a câștigat UEFA Champions League? A. Mutu, B. Chivu, C. Contra sau D. Săpunaru? Răspunsul corect este B. Chivu este ultimul român care a câștigat UEFA Champions League. Asta se întâmpla în anul 2010 când a câștigat marele trofeu cu Inter Milano. Cine este fotbalistul care a înscris cele mai multe goluri din istoria Ligii 1? A. Dudu Georgescu, B. Gheorghe Hagi, C. Ionel Dănciulescu sau D. Radion Cămătaru. Jucătorul cu cele mai multe goluri înscrise all-time în Liga 1 este Dudu Georgescu, acesta a marcat 252 de goluri, cele mai multe înscriindu-le la Dinamo București, unde a marcat pentru Câinii Roșii de 207 ori. Cine era antrenorul Unirii Urziceni când a câștigat titlul? A. Gigi Mulțescu, B. Dan Petrescu, C. Mircea Retnic sau D. Răzvan Lucescu? Răspuns corect B. Dan Petrescu a fost antrenor în 2009 la Unirea Urziceni atunci când au câștigat campionatul. Ronaldo Nazario s-a retras de la națională după un meci împotriva A. Argentinei, B. Italiei, C. Ungariei sau D. României. Ronaldo Nazario, un mare jucător brazilian cu o carieră fantastică, a ales să pună ghetele în cui după un meci împotriva naționalei noastre, meci câștigat de Brazilia cu 1-0.
Acesta a fost și videoclipul de astăzi, sper că v-a plăcut, să ne spuneți în secțiunea de comentarii câte răspunsuri corecte ați ghicit și nu uitați să dați un like și să vă abonați dacă încă nu ați făcut-o. Și desigur să dați un mare like și la pagina noastră de Facebook, deoarece suntem cam puțini acolo. Vă mulțumim, salut!